Ce bine e să mergi desculți. Vai, ce mă bucur de vremea asta frumoasă. Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Bună dimineața lume, bună dimineața soare! Încă din munții Călimani, de la cabana Meteo Călimani, de Țitiș. Ce bine am dormit, sobiță, călduț. Și acum nu frig, că deja seara, sau 4, 3, 2, 1, 0, minus 1. Acum e bine, când e soare, e bine. O să coborâm ușor, ușor și mă așteaptă un drum până la un vârf Făget, unde e un refugiu. Urmez tot Banda Roșie. Haideți, dragilor, cu soarele înainte. Sunt mai multe marcaje care merg împreună, banda albastră, banda roșie, punctul roșu. Și e liniște și bine. Atenție că se despart drumurile, rămânem doar pe Bulina și pe banda roșie, la o cruce roșie care ducea spre Toplița și totodată banda albastră, spunem papa. Și cam dificil, nu era nimic, niciun semn. Am uitat pe hartă și am revenit pe drumul cel bun. Prinși de peniș! Dar am trecut de Șoară Țitiș și suntem în rezervația naturală Lacul Iezer. Mă rog, nu văd niciun lac, văd doar niște peniși. Și pe jos e brumă, fraților. Chit că e soare, v-am zis, noaptea e frig. Ia uitați voi. Încă se aude boncănitul cerbului. Vai, ce mă bucur de vremea asta frumoasă. Aproape suntem în Șaua Voievodesei. Am lăsat în urmă vârful Voievodeasa. Ia să vă arăt cel mai bine. Așa. Aici verde e vârful Voievodeasa. Acolo se vede chiar și cabana Meteo de unde am plecat, de pe vârful Rețitiș. Cariera de sulf, închisă prin anii 90. Și deasupra se vede vârful Negoiu unguresc și acolo a scuțit Pietrosul Călimani. Traseul din Șa se va despărți, va continua pe creastă. Asta e vârful Iezerul Călimaniului și noi vom continua cumva la dreapta, tot pe bandă roșie. Hai să vedem unde se despart. Bun, grijă mare în Șaua Voievodesei, pe unde vreți să o luați. Punctul roșu și cu banda roșie continuă prin vârful Iezerul Călimani spre satul Păltiniș și de asemenea tot bandă roșie, ceea ce mă interesează pe mine pentru a face legătura cu Munții Giurgeu, continuă pe Bâtca Stejii până la un moment dat iese într-un drum județean între Bilbor și Secu și tot continuă spre vârful Făget, unde voi înopta, dar aici nu e niciun semn, niciun marcaj, nada, niente. Așa că hai să ne orientăm, să găsim, dacă nu scoatem harta. Bună, bă, și tehnologia la ceva cu GPS-ul, pac, vezi, ești pe drumul cel bun, nu ești, fel de luminiși. Nu găsim marcaj,
Mergem după soare. S-ar vedea așa o oarecare potecuță. Bine că nu trebuie să trec prin Jnepeniș. Momentan. Hai să vedem ce urmează. Cred că o să mă aștepte pădure mai jos. Potecuță, la Ciuciu Marcaș. Potecuța și am uitat, traseul totodată merge așa pe liziera Jnepenișului. Sunt și câțiva brăduți din loc în loc. Momentan încă n-am văzut marcajul. Da, se vede, e un pic mai bătătorit pe aici. Adică din partea aia Brăzilor am traversat și mă apropii de partea asta cu Brăzi. E Jnepeniș aici colo, dar e o potecuță cu niște pietre. O să traversez o păduruce de braș și apoi văd că e un gol, un deal descoperit. Primul marcaj, un vechi marcaj de bandă roșie ascuns pe Jnepeniș. Suntem pe drumul cel bun. Am dat și de un punct albastru de care ne vom despărți imediat. Da, e destul de ușor să te dezorientezi pe aici, unde nu sunt copaci și prin iarbă mai greu să observi poteca. Vedem o bandă roșie pe copac, mergem de-a lungul brăduților pe o potecuță încă presărată cu brumă. Am dat și de un drum și să vedem pe unde se despart traseele. Aici la Șgheaburi, un drum care face stânga și unul dreapta. Noi facem dreapta. Și nu mai mergem pe punct albastru, ci doar pe bandă roșie și bandă albastră. Și de câte am văzut pe hartă, o să mergem pe drumul ăsta forestier mult și bine. Prin pădure. Mai e câte o stână pe aici colo. Mi-am potolit seta la un izvoraș și continuăm. Știți ce am realizat uitându-mă pe hartă mai bine? Chiar în punctul ăsta se despart drumurile și m-am hotărât să continui pe banda albastră, pe care de altfel am început din vârful Rețitiș, și să o duc până la capăt, până în Bilbor, să părăsesc banda roșie, chit că m-ar fi ajutat în drumul spre Făget, aș fi scurtat ceva kilometri. În schimb, dacă ajung eu în Bilbor, mai fac niște provizii, poate ceva, o mâncare, o masă caldă o să prindă bine și vreo 5 km apoi o să merg pe drum județean și voi reîntâlni banda roșie spre Făget. Ce ziceți? E un plan bun? Eu zic că da. E foame. Am dat de o stună cu un cățeluș fricos, cu văcuțe, care ni la oi, măi, sau la văcuțe. Da.
Drumul forestier se transformă în drum de țară și parcă se întrezăresc primele căsuțe din billboard. Ce faceți, domne, în drum? La o parte, vă rog, stimabilelor. La o parte, pardon. Mersi. Sărut mâinile. Mici. Hop, nu fugi. Mici. Am părăsit Billboard-ul și vreo 4 km am prins o ocazie până în șaua Răchitiș, pentru că e un sat cu același nume, nu se confunda cu vârful Rețitiș, seamănă, și începe aventura numită Munții Giurgeu. Nu foarte mult pe ziua de azi, tot așa vreo 5 km până undeva mai sus prin pădurice, lângă vârful Făget. O să ajung la un refugiu, să vedem cum stăm cu marcajul. Continuare, bandă roșie, vreo 2 zile Giurgeu, după aia urmează Hășmașul Mare, Munții Ciugului, Nemira și tot așa. Hai! Via Carpatica! Așa, am urmărit câteva minute în drum forestier și am ajuns la un izvor. Am ajuns la un loc al, nu știu, pădurarilor, unde e și o toaletă. Și de aici urcăm pe acolo prin pădure. Bandă roșie. Cum asta e pădure de foioase, vedem că de fapt e toamnă. Deci până acum mai mult șnepeniși, conifere, totul verde. Pe aici marcaje nu mai sunt, dar e pătecuță, aproape de vârful Ciorbic. Hai că m-am luat gura pe dinainte. Sunt marcaje, dar mai rare. Refugiu de sub vârful Făget. Ce bine e să mergi desculți. Azi din ce în cabană. Pădurea este pentru noi toți, dar gunoiul tău este numai al tău. Du gunoiul acasă. Ați auzit, dragilor care ați consumat bere? Ceva lemne. Era mai curățel celele dinainte, dar e bun și asta.